peste trecerea atâtor ani. Parcă îmi vine să întind o mână de ajutor acelei umbre bălaie a ființei mele. Aș vrea din înțelepciunea mea de azi, culeasă de-a lungul multor ani de lupte, să-i strig un cuvânt de povață. Aproape mă îngrozesc când îmi amintesc cât eram de încrezătoare și de nepregătită. Simțind pentru toți oamenii o pornire binevoitoare, având încredere în oricine, nu încăpea în sufletul meu nicio bănuială, iar în mine nu era nicio fățărnicie. Astfel, porneam pe o cale spinoasă, plină de capcane, și nu era nimeni care să-mi zică bagă de seamă, nimeni care să-mi lămurească amara realitate a vieții și să-mi spună că nu e un vis. Și că încrederea în alții, luminosul optimism care vede toate bune în cea mai bună dintre lumi, e ceva frumos, dar primejdios. Sigmaringen, 1893. În micul orășel german din Bavaria, care stătea ghemuit sub umbra bătrânului castel al Hohenzollernilor, se adunaseră suite regale din întreaga Europa, rând pe rând. Musafirii regali erau întâmpinați, pe măsură ce soseau, cu alaiul cuvenit. Fiecare suită își făcea intrarea printr-o demonstrație opulentă de bogăție și influență. Delegația ai reginei Victoria și ai țarului, contesa de Flandra a Belgiei, Kaiserul Wilhelm al II-lea, familia lui Misi, familia lui Nando, regele Carol împreună cu delegația română, toți veniseră să asiste la înfăptuirea noii alianțe. Sub privirile admirative ale celor mai puternici oameni din Europa, s-a scris primul capitol al poveștii tânărului cuplu regal, o poveste de sacrificiu și de triumf. Promisiunile care s-au făcut în acea zi geroasă de iarnă aveau să stea la baza întregilor vieți, a drumului lor comun, unul presărat cu provocări, dar și cu momente de neuitat, un drum care avea să schimbe peste ani și ani soarta unei națiuni pentru totdeauna. Distanța dintre Coburg și Sigmaringen era mică, dar legăturile între trenuri erau ineficiente, astfel că am ajuns la destinație într-o zi și jumătate. Fusese o iarnă nemaipomenit de grea. Regele României ajunsese înaintea noastră la Sigmaringen, împreună cu membrii Casei Regale și ai guvernului român, generali și numeroase persoane oficiale. Lascăr Catargiu, un boier bătrân, plin de bun simț care semăna oarecum cu Clemenceau. Alexandru și Jacques Lahovari, Nababul, Petre Carp, generalul Vlădescu, cel care urma să-mi devină foarte bun prieten, Ioan Calinderu, doamna Cantacuzino și doamna Greceanu, erau toți prezenți, eleganți, plini de voie bună și foarte politicoși. Franceza lor impecabilă mă făcea să regret că nu am dat mai multă atenție orelor care mi se predaseră. Familia mea primise apartamente oficiale în castel, iar Nando locuia în casa părinților. Mireasa și mirele nu aveau voie să locuiască sub același acoperiș înainte de nuntă. Au urmat numeroase primiri ale membrilor diferitelor case regale, prânzuri de gală, audiențe și multe felicitări din partea delegaților. Atmosfera ceremonială era copleșitoare, iar eu eram mică, sfioasă și neînsemnată. Nu-mi dădeam seama atunci cât de mică eram de fapt, dar îmi amintesc că mă simțeam intimidată și că nu găseam răspunsuri potrivite atunci când oamenii importanți îmi aduceau felicitări sau începeau conversații inteligente. Eram caragios de tânără la cei 17 ani ai mei, ca o fetiță care se juca de-a mireasa. Mi se dăduse voie să schimb mai multe rochii în aceeași zi și primisem bijuterii de mare valoare din partea mamei de frumusețea cărora eram uimită. Mama, în schimb, era cu ochii în patru, făcea primirile oficiale și se ocupa de toată organizarea cu o pricepere pe care rareori am mai văzut-o de-a lungul vieții mele. În dimineața zilei de 10 ianuarie m-am trezit în sunetul clopotelor de sărbătoare. Anunțau cununia mea. Plină de emoție copilărească, am fost ajutată să îmbrac rochia de nuntă în formă de clopot, dintr-o mătase groasă, albă, cu mâneci umflate și cu trenă. Pe cap purtam un voal de tul, prins într-o diademă de diamante și o coroniță din flori de portocali. Perlele brodate și bănuții minusculi de argint agățați de materialul fin completau ținuta,
Eram elegantă, dar nu specială. Îmi imaginasem ceva mult mai romantic pentru nunta mea, dar am fost nevoită să mă supun gusturilor mamei, care întotdeauna știa ce se cuvine. Dintre cele 3 ceremonii care au avut loc, civilă, catolică și protestantă, cea catolică a fost cea mai însemnată și a avut loc în biserica ce făcea parte din bătrânul castel. Slujba a fost lungă și solemnă, cu muzică emoționantă pe care am ascultat-o în cea mai mare parte în genunchi și cu foarte mulți preoți. Spre deosebire de aceasta, slujba protestantă s-a ținut într-unul dintre saloanele castelului, în prezența unui preot naval. Toate ceremoniile s-au făcut în aceeași zi, în cursul dimineții, iar la final, cu toții am participat la un dejun regal. A urmat luna de miere, o perioadă de numai câteva zile petrecute într-un castel aproape de Sigmaringen. Castelul pitoresc de vânătoare ne fusese pus la dispoziție de familia lui Nando. În formă de U, cu 2 etaje, ziduri galbene și acoperiș roșu, se afla într-un cadru romantic, în mijlocul unei păduri, dar fără toate cele necesare pentru a asigura confortul. Se numea Krauchenwies. Dacă am fi fost puțin mai mari, puțin mai experimentați, poate acest loc ni s-ar fi părut o oază de relaxare. Însă pentru noi, 2 tineri năuciți de o dragoste puerilă, fără experiență de viață și fără inițiativă, nu era mai nimic de făcut. Eu și Nando, cu fire atât de diferite, am căzut în tăcere. Eu citeam romane de dragoste, el fuma țigări de foi. Cei 10 ani în plus pe care îi avea față de mine nu îi serveau la nimic în acele momente. Nu știa să mă facă să mă simt confortabil, iar eu nu știam la ce trebuie să mă aștept. Eram îndrăgostiți, dar la fel cum erau toate lucrurile în acea perioadă, era o dragoste copilăroasă, exprimată doar prin mici jocuri și drăgălășenii. Noaptea nunții a fost un șoc neplăcut, despre care nu mi-a explicat nimeni vreodată. Cu acest șoc, mintea mea s-a obișnuit foarte greu. Această proaspătă căsătorie nu trezise nimic în mine, nu semăna cu nimic din ce știam despre dragoste, iar plictiseala era atât de profundă. Acele prime zile de iarnă alături de Nando au trecut greu, foarte greu. Neavând mare lucru de zis și de făcut, deja mă gândeam cum voi rezista să plec de lângă ai mei, lângă care era atât de bine și atât de ușor. Tocmai pe când mă gândeam la casa părintească, pe neașteptate, din depărtare, mi se păru că aud zurgălăi. Erau mama și surorile mele. Veniseră să ne vadă. O, ce bucurie! Inima a început să-mi bată cu putere și am izbucnit în plâns. Mama s-a străduit să mă îmbărbăteze, căci nu-i plăcea nicio slăbiciune, dar în ciuda firii de spartan, ochii ei erau umezi de lacrimi stăpânite. Am înțeles atunci că mi înțelegea disconfortul și confuzia. Într-un final am părăsit castelul Krauchenwies și ne-am întors în mijlocul invitaților noștri. S-a dat un bal în cinstea noastră, iar apoi ne-am întors la Coburg, unde am fost în centrul atenției. Toți prietenii mă răsfățau, atmosfera era veselă, iar mama făcea tot ce putea să transforme orice moment într-unul plin de veselie. Au fost zile cu dans, muzică și râs. Sub unele zâmbete se zăreau lacrimi, care mi-aminteau că momentul despărțirii este din ce în ce mai aproape. În ultima seară, tensiunea pe care am strâns-o în interior atâtea zile și-a spus cuvântul. Mi s-a făcut rău și, fără să mă plâng, mama mi-a văzut slăbiciunea. M-a trimis de vreme la culcare. A venit să mă sărute și, deși nu mi era permis să mă plâng sau să-mi exprim durerea, am strâns-o în brațe cu putere, înăbușind teama pe care îmi venea să-mi o strig din răsputeri. Când a crezut că am adormit, în camera de alături l-a reținut pe Nando să-i dea ultime sfaturi despre cum să se comporte cu mine, o copilă nevinovată. Înainte să părăsească încăperea, s-a mai uitat odată spre mine. Lacrimile îi curgeau și roi pe obraj. Văzând că sunt trează, mi-a zâmbit ușor, apoi a plecat. În lunile care au urmat, ori de câte ori mă gândeam la ea, mă bântuia amintirea chipului ei cu ochii înlăcrimați, iar dorul devenea aproape de nesuportat. Planul mamei era înfăptuit. Cât de mult și-a dorit să mă vadă pe mine și pe surorile mele departe de Anglia, o Anglie care îi provoca dezgust,
dar care era pentru mine cea mai dragă casă. Uitându-mă în urmă, văd atât de multe lucruri care atunci erau cu totul invizibile și pe care, dacă le-aș fi știut, poate că alegerile mi-ar fi fost altele. Dar viața are un mod ciudat de a ține secretul viitorului, asigurându-se că astfel omul își va îndeplini destinul. Pe atunci, o prințesă aiurită, înțelegeam totuși însemnătatea datoriei și eram hotărâtă să mi-o îndeplinesc pe cea care îmi fusese dată. Călătoria înspre România avea să dureze multe zile. Nando, îndrăgostitul meu soț, îmi oferea o dragoste sufocantă. Gesturile lui erau pline de drag, însă fără prea multe vorbe. În trenul regal care lăsa orășelul german și pe toți ai mei în spate, cugetam asupra ultimelor zile. Privind în zare printre urmele de gheață rămasă pe geamul compartimentului nostru, imaginea reginei poete îmi reveni în minte. Fusese singura persoană importantă care a lipsit din suita românească. Elisabeta, regina României, lipsise din cauza unei invalidități temporare, însă regele a aranjat să mă vadă înainte ca nunta să aibă loc. O vizitasem pe fosta Elisabeta de Witt, în Germania, la Segenhaus, lângă Neuwied, unde era exilată de soțul ei. Cu puțin timp înainte să ne cunoaștem, pe când erau cu toții la Peleș, regina își propusese să o mărite pe Elena Văcărescu, una dintre protejatele ei, cu Ferdinand, cu toate că știa prea bine că miniștrii nu vor accepta o astfel de uniune. Odată cu înlăturarea lui Alexandru Ioan Cuza și convingerea unui prinț străin să preia frâiele țării, Consiliul de Miniștri era hotărât să nu se mai abată de la această cale. Obiectivul guvernului era de a ține familiile românești departe de tron. Setea de putere a familiilor domnitoare era atât de mare, încât conducătorii se schimbau foarte des, iar atenția lor se îndrepta asupra învingerii dușmanilor care ar fi putut să le sufle tronul, în loc să se îndrepte spre nevoile țării. Ionce Brătianu avusese sarcina de a găsi un prinț străin care să accepte tronul României, astfel convingându-l pe Carol să vină în România. Așadar, Ferdinand, prințul moștenitor, trebuia să aibă o soție străină, cu alianțe puternice în Europa, care să servească scopului istoric al României atunci când momentul va fi venit. Regina a încurajat idila dintre cei doi într-atât de mult încât ambii au căzut în disperare când au primit refuzul categoric. El a fost trimis în Germania, iar ea, Elena Văcărescu, a fost exilată împreună cu regina în Italia. Insistențele Elenei Văcărescu de a nu renunța i-au cauzat un mare stres reginei, care a rămas secată de puteri și parțial invalidă. S-a mutat apoi în Germania, unde putea să primească îngrijirile necesare. În ciuda dezamăgirii de a-i fi refuzată preferata ca noră, nu s-a împotrivit vizitei noastre. Nu putuse să vină la logodnă și urma să lipsească de la nuntă, așa că acordul ei era necesar, cel puțin formal. Despre idila lui Nando și drama care a urmat mi s-a povestit abia după căsătorie. Am ajuns la castelul Neuwied, însoțită de mama și Dachi, unde ne întâmpinau la poarta castelului un grup de persoane invalide, care locuiau cu bătrâna mamă a Elisabetei. Era cunoscută drept tămăduitoare psihică, iar bieții oameni sperau la o vindecare. Deși era ospitalieră și plăcută, mama reginei ne-a împărtășit imediat ce povară era fiica ei, care își imagina că este invalidă datorită temperamentului ei de poetă și care acum pictează cât e ziua de lungă, picturi mari și dificile. Ne-a condus în odaia ei, unde regina ne-a primit în pat, într-un decor foarte atent pus la punct, ca într-o scenă de teatru. Era îmbrăcată într-o rochie de cașmir alb și stătea între perne. Avea părul alb, lăsat pe umeri, un zâmbet alb mai mult luminos decât călduros, ochi albaștri, iar lumina soarelui se revărsa tocmai deasupra ei, având o fereastră mică tocmai în tavan. Când m-a văzut, m-a strâns la piept și și-a trecut mâinile peste părul meu. Îmi vorbea dulce și zâmbea des, așa cum avea să facă deseori în anii care au urmat, ascunzând intrigi și comploturi în spatele unor apariții teatrale.
După o scurtă conversație, a fost mutată la masă într-un scaun înalt cu rotile. Analizându-mă, mi-a spus că seamăn cu faimosul cap de copilă al lui Liller, un bust de ceară al unei fete cu expresie tristă, a cărui copie se afla chiar în acea cameră. Mă simțeam ciudat să particip la această scenă plină de dramatism, mai ales pentru că erau și mama și Daki prezente, însă așteptam cu sufletul la gură reacția lor. Știam că mama nu va fi de acord cu această comparație și așa a fost. Cele două personalități energice, dar foarte diferite, au început așadar un duel liniștit, care arăta cât era de diferit modul în care priveau viața. Regina poetă nu se dădea în spate de la rolul pe care își propusese să-l joace cu atâta înverșunare, deci episodul a fost cât se poate de ciudat. Ne-a însoțit la dejun, iar înainte de finalul vizitei m-a chemat în camera ei. Mi-a vorbit despre România, despre îndatoririle mele ca viitoare prințesă moștenitoare și despre Nando. Deși vorbele ei erau uneori prea complicate pentru mintea mea tânără, mi-a oferit o vedere de ansamblu pe care ceilalți adulți nu s-au străduit să mi-o ofere până atunci. Într-un final, vizita greoaie s-a terminat, iar noi am părăsit castelul Noivit. Privind acum înspre acele momente, îmi dau seama că pentru mama, deși nu era câtuși de puțin interesată de momente teatrale, ba chiar le evita cu orice preț, trebuie să fi fost un moment satisfăcător oarecum. O vedeam cum arunca priviri pe furiș tuturor încăperilor, ca și cum ar fi vrut să memoreze detaliile. Ce nu știam atunci era că Elisabeta de Witt îi fusese prezentată tatălui meu în tinerețe, în speranța formării unei uniuni matrimoniale. Regina Victoria o plăcuse la început pentru educația ei germană și a recomandat-o și pentru cel care urma să devină regele Edward al VII-lea. Însă pe ducele de Edinburgh, tatăl meu, l-a speriat felul ei extrem de poetic de a fi, care a concluzionat cu un moment penibil, după părerea lui. Pe când se afla în vizită în Germania, prințesei Elisabeta de Witt de atunci, aflând că ducele știe să cânte la vioară, i s-a părut o idee minunată să creeze o scenă artistică în care tata să cânte într-o pădure pentru ea și mama ei. L-au dus într-o pădure de fag și acolo sub copaci l-au pus să cânte. Tata a spus pas. Acum, Elisabeta de Witt o avea în casa ei pe cea pe care o alesese în locul ei, iar mama știa asta foarte bine. Călătoream înspre București cu trenul regal trimis de regele Carol, cu vagoane încălzite, foarte confortabile. Nando mă ținea aproape, cu o insistență care semăna foarte mult cu disperarea. După recenta lui dramă sentimentală, nu mai avea încredere în nimeni. Prefera să mă țină numai pentru el, astfel că nu mi-a dat voie să o văd pe Lady Monson, doamna mea de onoare, nici pe colonelul Howard. Amândoi fuseseră trimiși de mama să-mi fie alături și să mă ajute să mă acomodez în noua casă. În prima zi am plâns neîncetat. Noul meu soț îmi înțelegea oarecum durerea. Fusese smuls și el din căminul cald, în care se simțea atât de bine și transplantat într-o țară pe care ar fi vrut să o cunoască mai bine, să o înțeleagă, dar de realitățile căreia era ținut departe. Era ținut într-o colivie de aur, iar acum primea un companion cu care să împartă acest spațiu. Cu toate că mi împărtășea unele dintre sentimente, simțeam că am nevoie de o prezență familiară, căreia să-i pot pune întrebări și pe umărul căreia să pot să plâng în voie. Lady Monson, o doamnă în vârstă de încredere, care cunoștea bine obiceiurile străine, avea o înaltă cultură și darul de a consola, ar fi fost un balsam pentru suflet în acele momente în care aveam nevoie de instrucțiuni despre noua viață de acolo, cum îi spuneam țării spre care mă duceam, neștiind nimic despre ea. L-am asaltat pe Nando cu întrebări, fără succes. El îmi ștergea lacrimile, se străduia să-mi ofere confort fizic, dar nu-mi răspundea. Toate vorbele lui erau bine cântărite, iar gândurile și le ținea pentru el. Parcă avusese un discurs pregătit dinainte pe care îl tot repeta.
Uneori, incertitudinea poate provoca cel mai mare stres, iar eu eram acum terifiată. Aveam impresia că mi se ascunde un mare secret. După părerea soțului meu, singurătatea era unica soluție prin care putea să mă țină în siguranță. În drumul spre noua casă, ne-am oprit la Viena. Fusese aranjată o vizită oficială în marele centru al puterii acelor vremuri. Trebuia să îi aducem omagiile noastre împăratului Franz Josef, pe care regele Carol îl admira profund. Bătrânul împărat era zvelt și elegant, dar rezervat. Împărăteasa Sisi nu a fost prezentă atunci. Am fost invitați la prânz, cu muzică pe fundal și un decor împânzit cu cele mai frumoase flori. Aceasta a fost unica vizită pe care am făcut-o acestei curți imperiale. Unchiul Carol nu vedea călătoriile cu ochi buni, ba chiar rămânea complet indiferent la contactul dintre familiile regale. Deși scopul principal fusese acela de a obține o foarte bună căsătorie pentru Ferdinand, prin care casa regală din România să fie înrudită cu aproape toate casele regale din Europa, eu nu am beneficiat niciodată de pe urma acestei legături, pentru că relațiile cu rudele mele au fost reduse la minimul permis de rege în toată perioada cât a trăit. Această vizită însă nu era întâmplătoare. Aveam să aflu că Franz Josef nu avea o părere bună despre Carol și spusese despre el cu 5 ani în urmă că este un fanfaron îngânfat și miop, dar și că nu este în stare să își asigure succesiunea la tron. Acum, având un moștenitor și o prințesă moștenitoare, tocmai o nepoată de-a reginei Victoria, triumful trebuia afișat în fața împăratului. Astăzi, mai știu și care a fost reacția lui Franz Josef la vederea noastră. Am aflat peste ani că, într-o conversație cu soția ambasadorului britanic, Lady Paget, împăratul a spus că britanicii trimit ceva mult prea frumos în România și că speră să nu fim nevoiți să locuim în același palat cu regele, care ar putea avea o influență nefastă asupra noastră. I-a mai spus și că austriecii erau recunoscători mamei mele, ducesei de Edinburgh, că din punct de vedere politic făcuse un asemenea sacrificiu pentru a ajuta situația balcanică și orientală. Fiind nepoata țarului, a cărui armată amenințase mereu teritoriile românești, și nepoata reginei Angliei, a cărei putere se reflecta în deciziile turcilor, venind cu avere și un nume bun, excludeam tentațiile acestor asupritori de a se implica în treburile României. Vizita la Viena a fost scurtă și în curând ne-am continuat drumul. Am ajuns într-un final la Predeal, granița dintre Imperiul Austro-Ungar și România, unde am fost întâmpinați de foarte mulți oameni care strigau urale, de steaguri și de garda de onoare. Gara din Predeal fusese inaugurată de regele Carol cu 10 ani înainte. Era prima clădire administrativă din această așezare montană, cea mai înaltă din această țară în care tocmai intrasem. Peisajul era spectaculos. Un masiv se ridica falnic dintre brazi, zărindu-se de oriunde priveai. Munții acoperiți de zăpadă lăsau să se vadă pe alocuri păduri de brad. Nu am coborât din tren, ci stăteam la fereastra vagonului, într-un frig cumplit. Am salutat mulțimea și am ascultat discursuri oficiale din care nu înțelegeam mare lucru, însă atmosfera compensa pentru acest lips. Fanfara militară care cânta imnul național era acompaniată de zgomotul mulțimii. Grupuri mari de țărani veniți din satele din apropiere mă fermecau. Femeile purtau basmale colorate sau văluri albe pe cap și costume frumoase, cum nu mai văzusem niciodată până atunci. Mulțimea se uita curioasă la mine, o fetiță blondă, subțirică, cu un breton exagerat de încrețit pe frunte și foarte stângace. Eram încrezătoare, neîngânfată, dar complet nepregătită pentru astfel de primiri oficiale și, în general, pentru viață. Nando încerca să mă ajute, îndrumându-mă, dar nu știa nici el prea multe atunci. După oprirea din Predeal, ne-am oprit în fiecare gară, repetând același ritual improvizat. Eram surprinsă de mulțimea adunată, de atmosfera vie și de oamenii deosebit de frumoși, dar ciudați în același timp, la care mă uitam cu admirație și uimire. Îl aud și acum pe Nando spunând: "Ajungem peste o jumătate de oră, ar fi bine să te îmbraci."
Îmi ținea mâna tremurândă pe umăr, ca și cum ar fi încercat să-mi transmită că acesta este un moment de încercare. Însă atingerea lui nu a fost însoțită de cuvinte. Mi-am pus hainele pregătite de mama pentru intrarea în capitală. Pe cap purtam o coroniță cu ametiste, mică de tot, care abia se zărea dintre cârlionți. Eram pregătită. Inima îmi bătea cu putere. Nu mai auzeam nimic altceva, doar vorbele îndepărtate ale mamei, care îmi spusese în timpul petrecut la Coburg. Mergi într-o țară ortodoxă, să-i cinstești biserica și slujbele și să săruți crucea și Evanghelia când ți le prezintă preotul. Când îi vezi pe alții făcând cruce, să faci și tu. Trenul nostru a ajuns cu o întârziere de câteva ore. Troienele de zăpadă erau uriașe. Mai multe regimente fuseseră mobilizate pentru a curăța linia de tren, dar lupta a fost zadarnică. Ninsoarea deasă făcea misiunea aproape imposibilă. Când, într-un final, trenul pufăind începea să se apropie de gară, peste sunetul roților care încetineau, auzeam muzică. Lacrimile mă amenințau. Urma să-mi cunosc poporul. Roțile scârțâiau din ce în ce mai tare. Eram aici. Ajunsesem în România. Unchiul, așa cum îi spuneam de acum, regele Carol, stătea falnic pe peron în fața gărzii de onoare și se îndrepta spre noi. Și-a întins mâinile să mă ajute la coborâre, apoi m-a îmbrățișat tremurând. Pentru el era o zi de mare împlinire, un eveniment care marca succesul pentru care jertfise atât de multe. Prezentările au început cu persoanele oficiale, după rang. Primarul Nicu Filipescu a încercat să țină un discurs, dar a renunțat repede. Nu se putea auzi nimic de zgomotul făcut de armată, de muzică și de mulțime. Așadar, s-a rezumat la a ne servi după obicei, cu pâine și sare. Doamnele, soțiile oficialilor, au reușit să-și facă drum până la mine și m-au îngropat într-o mare de flori. Erau toate uimitor de frumoase. Aveau un tip de frumusețe cu care nu eram obișnuită. Mi-o amintesc și astăzi pe doamna Rasti, soția prefectului, care mă fascina prin frumusețea și eleganța ei. Nu știu cât au durat prezentările. Mă simțeam nesigură și ciudat de neînsemnată, pe lângă doamnele de o mare eleganță, mult mai mature decât mine, de care nu aveam curajul să mă apropii. La final, am fost poftiți într-o trăsură de ceremonie. Mare mi-a fost uimirea să văd că trăsura de argint trasă de cai rusești era închisă. Mama nu ne-a permis niciodată să călătorim în trăsuri închise, indiferent de vremea de afară. Spunea că este o lipsă de respect să punem un paravan între noi și popor. Am bănuit că se dorea asigurarea unei mai bune securități. Am fost așezată lângă unchiul, iar Nando stătea singur în fața noastră. În ciuda gerului cumplit, lumea se înghesuia în față să ne vadă. Bucureștiul părea frumos împodobit, dar la acel moment, agitația împiedica vederea prea multor lucruri. Trăsura s-a oprit la mitropolie. S-a oficiat o minunată ceremonie de Tedeum în cinstea sosirii noastre. Biserica era întunecoasă, picturile viu colorate, iar candelele erau din argint vechi. Singurul termen de comparație pe care îl aveam în legătură cu bisericile ortodoxe erau cele pe care le vizitasem în Rusia. Deși aici cântările nu erau la fel de puternice, slujba a fost foarte frumoasă. Încercând să ascult sfaturile mamei, îmi făceam cruce când își făceau și alții, căci nu înțelegeam limba. În drumul spre palat, noua noastră casă, armata, mulțimile, uralele, erau toate încă acolo. Trăsura s-a oprit în fața celor două uși de intrare. Palatul era o clădire scundă, cu o arhitectură banală. Am fost condusă de-a lungul unei scări impunătoare din marmură de unchiul Carol. Zgomotul mulțimii se pierdea în depărtare, pe măsură ce înaintam. În partea dreaptă se aflau apartamentele noastre. Înainte de a intra în noul meu cămin, unchiul mă mai îmbrățișă odată și îmi spuse emoționat că era o zi fericită. Apoi ne părăsi. Am intrat în apartamentul decorat într-o combinație de stiluri Altdeutsch și Rococo. Încăperea avea un aspect greoi și prea puțin primitor.
Așa vedeau germanii confortul, însă pentru mine era un mediu prea întunecat, care nu mi-ajuta moralul extrem de slăbit oricum. M-am așezat pe primul scaun pe care l-am găsit, iar Nando s-a apropiat de mine, îndemnându-mă să mă odihnesc. "Trebuie să te odihnești acum, e și un prânz mare diseară", îmi spuse. Au urmat multe prânzuri, multe ceremonii și petreceri, multe chipuri necunoscute de care mi era greu să mă apropii. În culise se vorbea despre politică, despre datorie și chestiuni militare. La evenimente eram centrul atenției, toate se făceau în cinstea mea. Societățile de binefacere din București sperau să obțină fonduri mai mari cu prilejul venirii mele. Recepțiile date de regele Carol aveau foarte mulți invitați. Un bal cu 1000 de invitați, altul cu 2000. Trebuia să le fiu prezentată și să dansez cu mulți dintre ei. Eram încurajată să dansez pentru a le face pe plac bătrânilor boieri, dar nu aveam voie să accept invitațiile celor tineri. După baluri însă, în spatele ușilor închise, eram de fiecare dată singură. Prima regulă a unchiului era că nu avem voie să avem prieteni. Ce mod mai bun de a strivi sufletul unei fete crescute într-o familie mare, cu mulți copii, o casă plină de musafiri și prieteni la fiecare pas? Nu știam cum să exist în deplina singurătate care se așternea în fața mea. Auzisem cândva că schimbarea bruscă a climei poate afecta moralul și starea de sănătate. Bănuiam că aceasta putea fi cauza stării mele. Eram mereu obosită, fără vlagă, fără poftă de mâncare și toate mirosurile îmi provocau greață. Nu fusesem bolnavă niciodată, deci nu știam cum să-mi interpretez starea. Ca să mă înviorez, îmi încercam toate rochiile și mă străduiam să fiu cât mai elegantă pentru soțul meu. Totuși, continuam să fiu palidă, aveam cearcăne și eram trasă la față. Doamnele mele de onoare, Lady Monson, căreia îi era permis să stea în România numai până mă acomodam, și doamna Greceanu nu aveau voie să mă viziteze. Aveau nevoie de aprobarea regelui, iar aceasta venea numai din când în când. Eram complet singură. Nu aveam cu cine să mă sfătuiesc asupra sănătății mele și asupra niciunul lucru. Îmi dădeam seama că nu voi avea o viață prea veselă aici. Viața mea de prințesă britanică fusese liberă, veselă, iar mama era autoritatea supremă în viața mea. În această familie am învățat să mă bucur de viață, de o viață idilică. Curând aveam să cunosc trista realitate. Cu cruzime fusesem ținută departe de tot ce putea să mă pregătească puțin mai bine pentru viața reală. Mama avea grijă să ne ascundă mie și surorilor mele toate detaliile despre căsnicie, despre situațiile politice, despre caracterul adevărat al oamenilor. Ignoranța îl face pe om docil, ascultător și nu îi permite să pună prea multe întrebări. Acum pluteam în derivă. De acest lucru și-a dat seama Lady Monson, tocmai când a venit momentul plecării sale. În sfârșit, Lady Monson a venit în budoarul meu. S-a uitat la mine și la camera plină de cadouri de nuntă desfăcute pe jumătate, la trupul meu fără vlagă și cu îngrijorare m-a întrebat care mi era starea. La auzul simptomelor mele, Lady Monson a tresărit. "Scumpa mea, ăsta este un semn cât se poate de bun, ce mult se va bucura toată lumea." Încremenită, mă uitam la ea fără să pricep de ce s-ar putea bucura cineva că mi era atât de rău. Apoi a continuat. "Draga mea, știi de sigur ce înseamnă când o tânără soție se simte rău." Îmi era din ce în ce mai rușine că nu aveam habar despre ce vorbește. Nimeni niciodată nu mi-a explicat prin ce trece o soție și ce se așteaptă de la ea. Acum, Lady Monson, cu o grijă maternă, începea să mă lămurească în legătură cu toate aspectele, fără să-mi arate șocul prin care trecea văzându-mi ignoranța. Abia atunci am înțeles de ce toată lumea va fi foarte fericită. Însă fericirea lor era tragedia mea. Nici nu plecasem bine de acasă și deja mă simțeam groaznic, eram izolată, nu aveam nicio activitate, nu eram lăsată să mă plimb, să petrec timp în aer liber. Singurul lucru îngăduit era să particip la discuțiile politice interminabile ale regelui Carol cu Nando. Lady Monson încerca să mă îmbărbăteze, dar eu nu puteam să mă opresc din plâns. Eram însărcinată. Lunile care au urmat
au fost din ce în ce mai deprimante. Mă trezeam de vreme pentru a lua micul dejun cu Nando, apoi rămâneam singură până se întorcea de la vizita zilnică a regimentului. Rătăceam dintr-o încăpere în alta, încercând să-mi umplu timpul. Singurele persoane cu care luam contact, în afară de ei, erau cameristele mele germane și profesorul de limba română însărcinat să-mi predea la palat. Această rutină mă obosea cumplit, iar singurătatea îmi afecta moralul. Mama îmi trimitea scrisori în care îmi descria evenimentele frumoase la care participau și veselia surorii mele, Daki. Credea că gândul la bucuria altora mă va face să mă simt mai bine. Daki era obligată să-mi scrie numai despre lucruri vesele. Deci, scrisorile ei erau pline de povești despre baluri, despre prietenele ei și despre călătorii. La un moment dat, mama a insistat într-o scrisoare să mă străduiesc să-i povestesc despre lucrurile vesele pe care le fac și lumea pe care o cunosc în România. Însă eu nu aveam să-i povestesc nimic, absolut nimic. Nu aveam curaj să-i spun mamei că eram izolată. Mica mea scăpare a fost adusă de doamna Greceanu. Văzându-mi starea și fiind chiar ea mama a 3 fiice, știa că stilul de viață ce mi-a fost impus cu forța nu era sănătos. Și-a făcut curaj și a cerut să fie primită în audiență de rege. Ființele tinere au nevoie de tovarăși. O singurătate atât de absolută e o greșeală. Nu e bine să fie mereu singură, numai în compania cameristelor în starea ei, i-a spus ea. Unchiul era un om auster, dur, care nu își permitea nici măcar sie-și nicio plăcere. Cu toate acestea, vorbele doamnei Greceanu l-au pus pe gânduri. Nu voia să pună în pericol prețiosul moștenitor. Pentru a-mi găsi niște activități potrivite, a convocat toți înțelepții țării, în frunte cu Ion Calinderu. Pentru el, aceasta era o afacere de stat. Trebuia să-mi găsească niște distracții care să nu mă facă să mă simt prea liberă și care să țină, totuși, oamenii la distanță. În ochii unchiului Carol, așa cum urma să văd în toți anii care au urmat, totul era o afacere de stat. Fiecare detaliu trebuia gândit cu grijă pentru a nu pune la risc nimic din ce construise. Uneori, petrecea luni întregi gândindu-se la soluții pentru cele mai simple probleme. După părerea lui, eu și Nando eram o pradă ușoară în fața societății românești, definită prin destrăbălare, intrigi și drame. Nu voia să facem nimic din ce putea părea ușuratic. O expresie pe care am auzit-o de mii de ori venind din gura unchiului era „Aber dies muss man noch reiflich überlegen”, adică, dar acest lucru trebuie încă chibzuit cu foarte multă socoteală. În final, s-au organizat câteva întâlniri cu doamne din societatea românească unde se servea ceai, într-un salon mohorât cu tablouri, întruchipându-l pe unchiul în toate ipostazele posibile în timpul războiului de independență. Aceste întâlniri erau ciudate. Franceza mea era destul de slabă, iar doamnele care se aliniau pe coridoarele palatului în așteptarea întâlnirilor rare ori vorbeau engleză sau germană. Pe lângă disconfortul fizic pe care îl simțeam din cauza sarcinii, eram și foarte stânjenită, neștiind cum să răspund în foarte multe situații. În Anglia, femeile însărcinate nu vorbeau despre condiția lor, cu atât mai puțin cu străinii. În România, majoritatea întrebărilor pe care le primeam se refereau la sarcină și la viitorul moștenitor, iar eu simțeam că intru în pământ de rușine. Pentru că eu nu aveam curajul să inițiez conversațiile, acestea curgeau la voia întâmplării, în funcție de interlocutoare. Unele femei veneau fardate, iar eu nu știam dacă erau decente sau nu, pentru că în Anglia nicio femeie cu rang nu se farda. Doamna Greceanu citea groaza și plictiseala din privirea mea și se străduia să înveselească atmosfera. Cu ocazia Paștelui, familia mea se adunase la Coburg pentru a sărbători. Îmi trimiteau scrisori și parcă mă vedeam în compania lor, dar eu eram tot singură. Am decis să particip la ceremonia religioasă la Biserica Protestantă Germană, unde am fost însoțită de doamna Greceanu. Dar înainte să apuc să mă împărtășesc, am căzut jos leșinată, sub ochii panicați ai doamnei de onoare. Au fost chemate ajutoare și am fost transportată la palat de urgență. La primirea veștii, regele era gata să-și smulgă părul din cap.
A alergat într-un suflet la mine să mă vadă, arătându-mi pentru prima oară afecțiunea lui paternă. Doamna Greceanu a profitat de moment pentru a insista în fața regelui să mi se găsească activități mai distractive care să-mi ridice moralul. Aceasta a dus la o altă întrunire a mai marilor țării, care s-au sfătuit în legătură cu timpul meu liber. De data aceasta s-au pus de acord că mi-ar face foarte bine să vizitez forturile care încercuiau Bucureștii. Prințesei îi plac lucrurile militare, spuneau ei. Zis și făcut. În excursie au fost invitați ministrul de război și alte personalități militare. Am primit această mică schimbare în programul meu cu foarte multă bucurie, iar turul a fost încântător. La venirea primăverii, unchiul mi-a pregătit o altă excursie, la 2 mănăstiri din apropierea capitalei, mănăstirea Cernica și Pasărea. Era prima oară când ieșeam din oraș și tânjeam după o asemenea întâmplare. Până atunci, toate propunerile mele erau întâmpinate cu "nu se poate", iar acum, în sfârșit, se putea. În timpul acestei scurte plimbări s-a sădit prima sămânță de dragoste pentru România mea. Deși Bucureștiul era pe atunci un oraș îngropat în mocirlă în cea mai mare parte, avea un aer vesel, era plin de viață și mi-a dat un sentiment de bine. Mănăstirile, de asemenea, erau sărăcăcioase, dar pline de mister și așezate în locuri cu totul pitorești. Călugării și călugărițele ne-au arătat foarte multă bunăvoință și ne-au făcut primiri speciale. La întoarcere am trecut prin mici sătuțe, unde răsăreau colibe mici cu acoperiș de stuf. Până atunci am crezut că astfel de căsuțe existau numai în basme. Pe lângă ele se jucau copii frumoși, aproape goi și purcei liberi. Țăranii plini de demnitate pe lângă care treceam își luau căciula din cap când ne vedeau. Ochii mi se deschideau în sfârșit și puteam înțelege încetul cu încetul ce înseamnă România, căci ferecată în Palatul Regal era imposibil să o cunosc. Vara se apropia repede și aducea cu ea momentul în care trebuia să ne schimbăm reședința cu cea de la Sinaia, să ne mutăm de la Șes la munte, căci căldura era greu de suportat în București. Mutarea se făcea cu totul pentru câteva luni. Regele își ducea cu el munca, datoria, soldați și sfătuitori politici. Parcă retrăiesc și acum momentul când am văzut Sinaia pentru prima oară. Ce revelație! Când am ajuns în acel loc minunat, în natură, cu aer viu și proaspăt, arbori trainici, peisaje montane și pajiști verzi cu mii de flori colorate, am înviat. După atâtea luni în care am fost închisă în întunecosul palat din București, vedeam păduri, respiram aerul de munte, auzeam păsări și mă minunam de multitudinea de flori de pe multele pajiști. Uriașe stânci se vedeau nu prea departe. Vile turistice erau răspândite peste tot, iar castelul Peleș, o clădire atât de diferită de urâtul și posomorâtul palat. Aici puteam să mă bucur de puțin mai multă libertate. Încă nu aveam o casă a noastră, așa că am stat cu unchiul în castel. Ni se pregătea o casă în stil elvețian, care a fost denumită Foișor. Eu și Nando eram nerăbdători să avem o casă numai a noastră, pe care să nu o împărțim cu nimeni. Până atunci am încercat să ne bucurăm de măreața clădire ridicată de unchiul, care, după părerea mea, era prea falnică pentru o reședință de vară. Cu 150 de încăperi și o combinație între stilul german renascentist, neogotic, bizantin și românesc, era întruchiparea gusturilor lui și ale reginei. Regele iubea stilul Altdeutsch, care era pregnant și în palatul din București. L-a folosit în exces și aici. Reședința era foarte încărcată, peste tot erau vitralii în culori întunecate, ce împiedicau lumina soarelui să pătrundă în interior și toate colțurile conțineau ceva greoi, fie sculpturi greoaie, fie un tapet încărcat, în timp ce tablouri splendide, uriașe, stăteau pe coridoarele întunecate, abia vizibile. În timp, Peleșul a mai fost redecorat și este, într-adevăr, o comoară a acestei țări. Unchiul nu avea nici cea mai mică idee ce însemna relaxarea. Mai presus de toate, era datoria. Totuși, spre deosebire de atmosfera de la București, se simțea o îmbunătățire. Regina încă nu se întorsese din exil.
Nando era în continuare tensionat de prezența unchiului, dar aici știa să râdă și grijile nu-l mai apăsau atât de mult. Amândoi iubeam florile nespus. Niciodată n-am văzut pe cineva mai grijuliu cu o floare și mai pasionat de botanică decât soțul meu. Mâinile lui aristocratice aveau un fel unic de a cuprinde o floare, ca și cum se temea să nu-i facă rău. Această calitate a lui a șters din numeroasele defecte care mi-au adus atâta nefericire în anii noștri de căsnicie. De-a lungul timpului, mereu mi-a adus flori, atât în anii noștri buni, cât și în cei răi. Multe lucruri bune s-au întâmplat odată cu venirea la Sinaia. La scurt timp de la sosirea noastră, am primit vizita, la care visam încă de la sosirea în România. Niciodată n-am crezut până atunci că cineva poate plânge de bucurie, dar când am văzut-o pe sora mea, Daki, am izbucnit în plâns. Mama urma să vină și ea mai târziu să mă asiste la nașterea primului meu copil. Împreună cu Nando am așteptat-o pe Daki în gara de la Predeal. Am mers cu trăsura trasă de ponei norvegieni până acolo, ceea ce a fost o adevărată expediție. Trenul ei a sosit la timp, iar bucuria să o revăd mi-a fost atât de mare și de puternică, încât se putea confunda foarte ușor cu durerea. Și Nando se bucura să o vadă și râdea sfios. Ne-am oprit la o mănăstire mică lângă șosea, între brazi, și am băut ceaiul, plin de încântare, povestind pe nerăsuflate. Apoi am pornit înspre Sinaia. Zilele mele s-au schimbat complet. O aveam pe tovarășa mea alături, pe cea care înțelegea tot ce simt și care provenea din același mediu ca și mine. Totul era însuflețit acum. Cât de mare mi era plăcerea să aud ce se întâmpla acasă și să stau de vorbă ore în șir cu Daki. Restricțiile sociale impuse de unchiul nu dispăruseră, eram în continuare în carantină socială, dar starea mea s-a îmbunătățit văzând cu ochii. Împreună cu Daki ne plimbam, exploram, citeam, pictam și ușor, ușor viața începea să fie suportabilă. Mama a sosit la Sinaia în primele zile din octombrie, când pădurile erau de culoarea chihlimbarului. Era însoțită de Sandra și de Baby B, surorile mele mai mici. În sfârșit, eram toate împreună. Regele s-a comportat cu respect, dar nu a trecut mult până când el și mama, două firi puternice, au început să intre în conflict. De acum, planificau nașterea viitorului moștenitor, deci era un subiect de mare importanță. Mama era autoritară, iar în lipsa reginei, era singura femeie care mai născuse copii în acea casă. Unchiul avea prostul obicei de a face politică din orice, inclusiv din probleme de sănătate și nașteri, ținând cont de fiecare detaliu și de orice ar putea să supere sau să jignească vreo persoană suspusă. În schimb, mama avea darul de a rezolva probleme cu autoritate, fără să îi pese de părerea nimănui. La finalul fiecărei zile, mama îmi zâmbea liniștită. Atunci, întreaga ființă mi se relaxa. M-am retras foarte repede din dezbaterile celor doi pentru că nu înțelegeam oricum ce se discuta și care era cea mai bună decizie. Cele mai critice subiecte erau alegerea doctorilor, a infirmierelor, orelor, a camerelor și a datelor. Până și bunica, regina Victoria, s-a implicat în aceste discuții. Nu avea încredere în doctorii români și spunea că acolo la răsărit sunt cam nesigure toate. A trimis un doctor englez pe care unchiul Carol nu a avut curajul să-l refuze. Doctorul Playfair avea să ușureze foarte mult prima mea naștere, pentru că medicii români, precum și regele și regina, care își exprimau părerea cu autoritate, susțineau că femeile nu au voie să primească niciun analgezic la naștere. Ele trebuiau să plătească prin suferință pentru păcatul Evei. În schimb, medicii englezi foloseau cloroform pentru a ușura suferința mamei, iar englezoaicele preferau această metodă. În lipsa acestui doctor impus de bunica regină, suferința mi-ar fi fost mult mai mare. Regina Elisabeta, din exil, exaspera pe toată lumea prin protestele ei față de această metodă. Pe 15 octombrie, la ora 1 noaptea, s-a născut primul meu copil, la aceeași dată la care s-a născut fratele meu, Alfred, cu 20 de ani înainte.
A fost botezat Carol, după unchiul. Zăcea mistovită de puteri, zguduită, întrebându-mă ce sens avea atâta durere. Doctorul Playfair stătea mândru lângă mine. A mers foarte ușor, zise la un moment dat. La auzul acestor vorbe, mi-am întors fața către perete. Nu mai voiam să văd în fața ochilor o lume în care existau asemenea dureri. La scurt timp a venit și unchiul să mă vadă, vădit emoționat. Acum ești ca un soldat trecut prin foc, îmi spuse el plin de admirație. Acesta era stilul unchiului. În ciuda durerii și a șocului psihic cauzat de o naștere pentru care nu m-a pregătit nimeni, când mi-au pus copilul în brațe, am simțit o nemărginită bucurie. Nu realizam că este copilul meu. Semăna cu o păpușă vie. Mama, cu veșnicul ei spirit vioi, încerca să mă înveselească. Ce bucuros va fi poporul când va auzi cele 101 bubuituri ale tunurilor. Eu aproape că nu auzeam tunurile. Mă simțeam folosită, un pion pe tabla de șah a României, o fetișcană închisă, de la care se dorise un moștenitor și care nu avea niciun alt rol în afară de acesta. Iar poporul meu nu exista pentru mine. Nu fusesem lăsată să-l cunosc, era doar o iluzie, ceva despre care se vorbea foarte mult, dar despre care nu știam nici măcar cum arată. Nu știu cum aș fi putut să trec peste acele terifiante momente fără mama. Era atât de pricepută în toate și atât de protectoare, încât nu voiam să mă părăsească nici măcar un minut. Surorile mele au plecat înainte să mă pun pe picioare. Numai lui Ducky i-a fost îngăduit să mă vadă. Sandra și Baby B erau considerate prea mici pentru a asista la așa ceva. Conform principiilor mamei, ele nici nu ar fi trebuit să știe că am născut. Însă micul meu Carol i-a stricat planurile, venind pe lume cu 3 zile mai repede decât se anticipase, luând pe toată lumea prin surprindere. Am realizat mai târziu că am fost binecuvântată să-mi pot îndeplini sarcina principală ce se aștepta de la mine, încă de la început. Din fericire, mama a mai rămas o vreme la Sinaia. Petrecea ore în șir lângă patul meu, îmi citea cu voce tare și vorbeam. Abia atunci am avut ocazia să-i spun cât eram de izolată. S-a arătat foarte tulburată când și-a dat seama ce stil de viață nemai auzit de plictisitor mi s-a impus și mai ales că fiecare mișcare a mea era ridicată la rang de importanță politică. Carol a fost botezat pe 29 octombrie, exact în ziua în care împlineam 18 ani. Creșterea și educarea acestui nou vlăstar regal a stârnit și mai multe controverse. Unchiul își dorea să aibă monopol asupra tuturor deciziilor, iar noi eram considerați prea neînsemnați pentru a lua decizii în legătură cu guvernantele și îngrijitorii copiilor. În scurt timp, mi se dădea voie să-l văd pe copilul meu numai la ore fixe și deseori mi se refuza vizita cu totul. Carol era un băiețel voinic și drăgălaș, iar inima mea tângea după prezența lui. Acum nu mă luptam numai cu izolarea, ci și cu suferința pe care mi-o provoca lipsa copilului meu. Văzând greutățile cu care mă lupt, mama a intervenit și după plecarea ei. Le trimitea scrisori amenințătoare unchiului și tatălui lui Ferdinand, protestând împotriva izolării și lașității lui Nando, care îl împiedica să mă apere și care asculta orbește orice îi se ordona. După îndelungi insistențe, mi s-a permis să-mi văd copilul mai des și să particip la câteva evenimente. Greul abia acum începea. 3 luni mai târziu, eram deja însărcinată cu al 2-lea copil și, într-adevăr, de data asta experiența nașterii avea să fie mult mai traumatizantă. Pe când se apropia termenul, a revenit și regina Elisabeta, căreia îi spuneam Auntie în România. Această regină poetă, talentată de altfel, avea darul de a dramatiza orice situație și de a pune pe seama destinului fiecare detaliu. La fel ca și tata, urma să descoper foarte repede că eu și regina nu avem nimic în comun. Mândră de poziția pe care o ocupa și nerăbdătoare să își reia tronul în stăpânire, dar plină de resentimente față de soțul ei pentru perioada foarte lungă în care a ținut-o departe de România, a încercat din răsputeri să își impună stilul și credințele în fața noastră. Când a sosit cu trenul la Sinaia, i-am organizat o primire frumoasă, cu fast. Aspectul ei era la fel de frumos și de falnic.
Mă vrăjea pur și simplu. Numai că exteriorul și interiorul rareori sunt asemănătoare. Mama planificase să revină în România pentru nașterea celui de-al doilea copil. La fel ca prima oară, pruncul a decis să vină mai repede decât ne așteptam. Cât de teribil a fost să aduc pe lume acest copil fără mama, fără un doctor englez, numai în prezența reginei Elisabeta și a unui doctor român. Nici nu se punea problema să primesc vreun analgezic. Auntie stătea la căpătâiul meu, foarte mișcată de actul divin care se desfășura în fața ei și îmi ținea prelegeri pline de entuziasm despre sfințenia momentului, despre fericirea pe care ar trebui să o simt în acele momente în care trupul îmi era sfâșiat de durere și de gloria acelor momente pe care nu o voi mai experimenta niciodată. Entuziasmul meu nu s-a ridicat la nivelul așteptărilor ei, desigur. Plângeam cu patos și tânjeam după ajutorul atât de prețios al mamei, care ar fi adus liniște imediat în tot acest haos artistic. Fetița mea, pe care am botezat-o Elisabeta, a sosit pe lume pe 11 octombrie în anul 1894. Momentul sosirii mamei, câteva zile mai târziu, mi-a adus o deosebită ușurare. A venit însoțită de sora mea, Sandra, care pe atunci avea în jur de 16 ani. Chipul vioi al mamei și starea ei de spirit făceau totul să pară mai ușor. Auntie, căreia era greu să înțeleagă că o proaspătă mămică are nevoie de liniște și de odihnă, a fost imediat expulzată din camerele mele, ceea ce o jignea destul de tare. Mama, o realistă, și auntie, o romantică, purtau dezbateri care mi-ar părea hilare dacă le-aș mai auzi astăzi. Atunci eram necoaptă și plină de suferință și nu-mi dădeam seama de hazul situației. Mama avea simțul umorului, auntie nu. Draga regină putea să țină prelegeri pline de profunzime și de duh cu privire la orice detaliu, îmbrăca orice subiect în poezie și trata viața ca pe o mare operă de artă, ceea ce putea fi foarte frumos uneori, dar foarte obositor de cele mai multe ori. Nu își selecta audiența, momentul și subiectul cu luare aminte la contextul mai larg. Vorbele ei curgeau indiferent de cine o asculta. Unchiul mă vizita la ore fixe după nașterea Elisabetei. Îmi arăta bunătate și respect, dar aducea cu el toate subiectele greoaie politice în camera mea, în timp ce ședeam cu nou-născuta mea copilă în brațe. Nervii îmi erau întinși, neputând să am momente de liniște absolută. Sandra, în stilul caracteristic al adolescenților, directă și plină de naivitate, i-a spus unchiului că ar trebui să mă lase să petrec Crăciunul la Coburg împreună cu familia. Eu însă nu aș fi avut curajul să cer permisiunea, pentru că știam că aș fi refuzată. Reacția unchiului a fost exact cea la care mă așteptam. După părerea lui, nu puteam pleca acum, când regina Elisabeta s-a întors în țară. Poporul ar crede că nu ne înțelegem, Sandra a ripostat. Trebuie să se odihnească de voi toți, altfel îi se vor prăpădi nervii, spuse draga mea soră. Unchiul s-a speriat de această reacție și, gândindu-se că ar putea fi adevărat, mi-a permis să călătoresc la Coburg de Crăciun, cu condiția să rămână copiii în țară și să merg la București înainte de a pleca. Regele și regina insistau asupra faptului că moștenitorii regali sunt proprietatea statului, iar noi nu avem niciun drept asupra lor. Astfel de afirmații îmi era dat să aud de fiecare dată când se punea problema unei călătorii sau a unei decizii banale, cum ar fi modul în care își petrec micuții timpul liber. Deseori nu ni s-a dat voie deloc să călătorim, mereu invocând motive politice. Mama mă învinuia, spunând că nu știu să mă impun. Îmi spunea ea, cu unchiul fii fermă și ori de câte ori e încăpățânat, fii rece și înțepată și arată-i că îi porți pică. Eu știu cel mai bine cum trebuie să te porți cu oamenii încăpățânați care fac numai ce vor ei. Dacă te dai bătută, ești pierdută, căci te vor călca mereu în picioare și te vor strivi până ce vor stoarce din tine ultimul strop de viață și de plăcere. Cu toate că îmi simțeam strivită individualitatea și că nu era lucru tineresc cu care cei doi să fie de acord,
îi iubeam. Apreciam în special la unchiul temeinicia caracterului, puterea și moralitatea lui, uneori duse la extrem. Intențiile lui erau bune, încerca să mă șlefuiască, să mă pregătească pentru misiunea care mă aștepta, dar mărturisesc că această șlefuire a fost brutală. Iar Anti, de când revenise ea, zilele erau mai însuflețite, monotonia începuse să dispară și asta mi-aducea o oarecare bucurie. Am plecat așadar la Coburg, unde tata devenise acum duce domnitor. Simțeam o nevoie arzătoare să iau o pauză de la colivia de aur în care fusesem așezată cu grijă și, deși aveam inima grea, știind că mă separ pentru o vreme de copiii mei, eram bucuroasă că în sfârșit voi avea parte de câteva zile de libertate. La fel am simțit ori de câte ori, având obligații familiale în fața cărora unchiul nu putea să protesteze, trebuia să călătorim în străinătate și puteam să luăm o gură de aer proaspăt. Surorile mele mi-au călcat pe urme, căsătorindu-se foarte tinere toate. Dachi s-a căsătorit cu marele duce Ernst de Hesa în 1894, la numai un an de la nunta mea, iar Sandra în 1896. Numai Baby B s-a căsătorit puțin mai târziu, în 1909, pe când avea 25 de ani. Prin prisma căsătoriilor lor, unele asigurând alianțe politice mult mai importante, am descoperit că niciuna din ele nu a avut restricțiile pe care le-am avut eu. Foarte târziu am înțeles motivul care, după părerea mea, era bine să fi fost dezvăluit de la început. Mi-aș fi acceptat misiunea de bunăvoie, oricum. România era o țară tânără, unde monarhia era ceva nou, spre deosebire de Anglia și Germania. În aceste țări fusesem întotdeauna binevenită. Nimeni nu se îndoia vreodată de drepturile și de caracterul meu, cu atât mai puțin de intențiile mele. Să fiu cenzurată, criticată, privită ca și cum aș spune mereu jumătăți de adevăr, nu era ceea ce mă așteptam și cu greu m-am obișnuit cu această fire a oamenilor plini de scepticism și ironie. Unchiul încerca să mă protejeze cu toată forța de aceste lucruri, tocmai pentru că știa care era normalitatea mea și ce voi găsi aici. Din păcate, a ales să facă asta în tăcere. De aceea surorile mele nu au trecut prin asemenea situații. Ne era permis așadar să călătorim la nunțile surorilor mele, aveam voie să ne vizităm părinții în Germania o dată pe an și să participăm la evenimente la care eram invitați oficial și nu se putea pune problema să lipsim, cum a fost în coronarea țarului Nicolae al II-lea, vărul meu primar din partea mamei, și a Alexandrei, care a avut loc tot în 1896, în luna mai. Acela a fost un eveniment care nu se poate uita și al cărui fast nu poate fi egalat. Toată perioada petrecută în Rusia cu ocazia încoronării a fost mai mult vis decât realitate. Aveam 21 de ani și eram deja căsătorită de 4 ani. Nu apucasem să trăiesc viața mondenă nicăieri, iar la curtea din România nu se putea aduce vorba despre așa ceva. Acum, văzându-mă într-un loc atât de strălucitor, de fastuos, cu lume atât de bună, simțeam că am pășit într-o altă lume. Era ca și cum am trecut din întuneric direct în lumina orbitoare a soarelui. Cine nu a trăit acele momente nu își poate închipui cât de diferită era Rusia atunci. Măreția țarilor pare acum ceva legendar, ca și cum n-ar fi existat niciodată. În acea atmosferă vibrantă eram vie. Acum nu mai aveam 17 ani. Nu mai eram atât de sfioasă ca atunci când intrasem în societate. Nici chipul meu nu mai putea fi asemuit cu acela al unei copile. Treceam drept frumoasă și eram între ai mei, între rudele mele care știau să râdă, să fie vesele, să vorbească și să petreacă. Eu și Nando am fost primiți cu foarte multă dragoste și bunăvoință. Eram răsfățată și admirată. La sosire, ni s-a dat o casă, în gazda tantei Ela, pe care o admiram nespus, trăsuri, servitori și o gardă militară. Aici, totul era luxos. Mi se dăduse până și un paj care să-mi țină trena rochiei și mantaua și care să stea în spatele meu la banchete și reprezentații.
Îmi mai aduc aminte și astăzi de acest tânăr. Îl chema Cerchesov și era student pe atunci. Nando se simțea și el răsfățat și îi plăcea să-mi vadă încântarea. Cu toate acestea, era sfios și oarecum temător în fața verilor mei ruși, care erau niște bărbați înalți, foarte culți, extrem de bogați, dar și foarte gălăgioși. Unchii și verii mei erau atât de mulți, încât nu reușeai să-i cuprinzi cu privirea pe toți. Prin contrast, noul țar era scund și plăpând. Tânăra lui soție, Alexandra Feodorovna, Alix de Hesa-Darmstadt la naștere, era și ea nepoata reginei Victoria și deci verișoara mea. Era de o frumusețe cum rar mai văzusem, însă chipul ei era mereu nefericit. Avea 24 de ani, dar parcă ducea pe umeri greutățile întregii umanități. Zâmbetul ei era forțat și nimic nu părea să-i facă plăcere. Înainte de încoronare, cei doi stătuseră câteva zile la o mănăstire în afara orașului, pregătindu-se pentru taina ungerii. Ea a trecut de la protestantism la ortodoxism, iar povestea fanatismului ei a devenit faimoasă în timp. Prima ceremonie la care am asistat a fost cu ocazia intrării perechii imperiale în Moscova. Acea intrare solemnă a produs o înmărmurire generală în public. Noi eram simpli invitați, deci nu aveam niciun rol în această ceremonie. Priveam uimiți scena din balcoane. Țarul, îmbrăcat în uniforma lui militară, fără alte haine speciale, purtând o căciulă neagră de astrahan, mânuindu-și calul cu pricepere, intra în cetate, cu 2 trăsuri aurite închise la mică distanță în spatele lui. Prima trăsură o transporta pe mama lui, Maria Feodorovna, cunoscută ca Dagmar a Danemarcei înainte de căsătorie. În a doua trăsură era soția lui, Alexandra, care încă nu își purta diadema. Extrem de frumoasă, viitoarea împărăteasă își ținea spatele drept și chipul complet nemișcat, pe care se vedea teamă în loc de bucurie, ca și cum ar fi anticipat tragedia care urma să li se întâmple. Nu avea nimic din veselia unei tinere mirese. Era solemnă. Pe toată durata ceremoniei, privirea ei a fost ațintită în față, cu o seriozitate aproape dureroasă. Și-a păstrat expresia și pe durata încoronării. Slujba de încoronare a fost de o măreție copleșitoare, de o minunăție aproape nepământească și o solemnitate minunată, cântările corului umpleau catedrala și îți atingeau sufletul. Tocmai în momentul în care simțeai că puterea cântului este prea mare, sunetele se topeau încet și deveneau șoapte. Din mulțimea prezentă, numai chipurile celor 2 încoronați se vedeau clar. Ceremonia a durat aproape o oră de glorie. La final, împăratul și împărăteasa au urcat treptele largi ale scării exterioare ce erau acum învelite într-un covor stacojiu, urmați de un uriaș alai. Urcau și urcau, tot mai sus. Ajunși la capătul scărilor, cu aceeași solemnitate, ambii făcură o mișcare lentă, prin care s-au întors cu fața către popor, care aștepta nerăbdătoare în curtea catedralei. Coroanele lor cu diamante străluceau în lumina soarelui, iar poporul căzu în fața lor. În acea zi de mai au bătut multe clopote, iar noi am fost fericiți. Șederea noastră a durat 3 săptămâni. Paradele, procesiunile, balurile, ospețele și adunările de familie au fost atât de multe și de frumoase, încât aproape am uitat de unde venim și unde trebuie să ne întoarcem. Am schimbat 10 de rochii, iar pregătirea în sine era o plăcere la acea vreme de încă fragedă tinerețe. Rochia cu care am avut cel mai mare succes a fost cea primită de la regina României. Știind ce impresie trebuie să las, mi-a pregătit o rochie și o manta cu trenă de curte, cu sute cu ramuri de măceși și mii de petale de trandafiri. Purtam o coroană cu diamante, sub care aveam un voal brodat cu aceleași decorații minunate. Am purtat-o cu mare mândrie și lumea mi observa încrederea și pofta de viață. Am profitat de libertatea care mi se dădea aici. Valsam până mă dureau picioarele, uneori până dimineața, pedalele de marmură albă din sala cavalerilor St. George, cu lumina candelabrelor uriașe curgând pe rochiile mele elegante.
Daki, sora mea, era acum mare ducesă de Hesa și făcea parte din cercul apropiat al țarului și țarinei. Soțul lui Daki era fratele împărătesei. Știind că ne putem întâlni atât de des, fericirea mea era înmiită. După multele evenimente la care am luat parte, în ultima parte a șederii noastre, am fost invitați împreună cu suveranii și restul membrilor familiei la Arkhangelskoye, un mic Versailles al Rusiei. Am fost primiți din nou cu mare fast. Mesele erau bogate, trăsuri de toate mărimile le aduceau noi invitați, caii de călărie erau spectaculoși. S-au organizat serate, excursii, petreceri la Palatul Ilinski, mese la lumina lunii, vizite la alte castele și câte și mai câte. Familia care ne găzduia se numea Sumarokov-Yusupov și era dintre cele mai bogate familii rusești. La Arkhangelskoye a avut loc o scenă care mi-a rămas întipărită în memorie ca și cum ar fi fost ieri. Așa se întâmplă cu micile momente de glorie în care simțim admirația celor din jurul nostru și parcă pășim pe un piedestal pentru câteva momente. În viața mea au existat puține astfel de momente. Scena a fost provocată de un tânăr musafir, prințul Wittgenstein, pe care nu-l cunoșteam prea bine și care se purta cu destul de multă îngânfare la petreceri. Însă era un sportiv împătimit, iar pasiunea mea pentru călărit trezea în el admirație. Avea un cal căzăcesc, fioros și destul de sălbatic, greu de mânuit. Într-o zi, când eram adunați cu toții la călărie, m-a îndemnat să iau calul nărăvaș, spunând că poate să întreacă orice alt cal la galop, în trap. Nu știa că eram neînfricată. La auzul propunerii, Nando a fost îngrozit. În ciuda insistențelor lui, am acceptat cursa. De când m-am urcat în șa, eu și calul căzăcesc ne-am înțeles de minune. Mi-am luat zborul împreună cu ceilalți participanți la cursă și zburam ca săgeata, lăsându-i pe toți în urma mea. Când am ajuns la punctul terminus, m-am întors să-i aștept pe ceilalți călăreți care încă urcau dealul pe care urcasem și eu mai înainte. M-am întors în ovații și exclamații care semănau cu ovațiile soldaților mei români care m-au admirat ani de-a rândul în spatele Palatului Regal din București. Am îmbrățișat calul și l-am sărutat cu recunoștință pentru victoria pe care mi-a oferit-o. Când a venit momentul despărțirii, am plecat în lacrimi. Nu am mai trăit nici când asemenea bucurii alături de familia mea din Rusia, iar astăzi mă uit cu tristețe la țara care m-a făcut atât de fericită, căci în forma ei de astăzi nu mai poate aduce nimănui fericire. Am primit un tren imperial care ne-a dus până la Odessa, unde ne aștepta un vapor românesc. Visul se terminase, iar noi reveneam la realitate. Ajunși la București, totul ne părea mic și șters. Singura bucurie era revederea copiilor. În lipsa mea, Anti, împreună cu verișoara mea, Charlie, sora Kaiserului Wilhelm al II-lea și cea care îl încurajase pe Nando să-mi lanseze propunerea de căsătorie și cu doamnele de onoare, porniseră o adevărată mișcare de propagandă împotriva mea, sub formă de consfătuiri. Toată lumea se pusese de acord că sunt prea englezoaică și prea neroadă ca să fiu în stare să-mi cresc copiii. Se spunea că sunt prea liberă, frivolă, că îmi place găteala și călăria, vorbeam prea liber și că nu respectam eticheta. Deci chiar și în colivia în care fusesem așezată și în completă izolare, eram considerată prea liberă. Miss Green, bona copiilor, era singura mea prietenă și singura alinare în momentele de disperare, când zvonurile de la curte îmi ajungeau la os. Servise multe familii regale în Anglia și în Rusia. Indiferent ce ordine primea din partea regelui sau reginei, se răscula în fața lor fără rușine și li se împotrivea. Pe Miss Green nu o putea cumpăra nimic, iar cuvintele poetice o lăsau rece. Mi-a fost poate cel mai viteaz apărător în anii tinereții. Mai târziu am înțeles de ce regina era atât de înverșunată împotriva mea. Pierduse tot ce își dorea mai mult și era însetată de singurul lucru pe care nu îl putea avea. Eu, atât de tânără, adusesem copii pe lume chiar în casa ei, disturbând sanctuarul pe care și l-a construit cu atâta grijă.
Această pismă a condus la foarte multe conflicte între noi. În schimb, în afara discuțiilor noastre, era de o bunătate rară, de o naivitate aproape copilărească. Vedea tot ce era mai bun în toată lumea. Se chinuia să salveze orice suflet chinuit, salva artiști de la sărăcie, sponsoriza din banii ei proprii pe fiecare om care avea câtuși de puțin talent și aduna în jurul ei frumusețe și artă. Nu odată a fost înșelată de oameni profitori și fățarnici. Altruismul ei era orb, iar regele Carol o urmărea zi și noapte pentru a evita noi tragedii și o scotea din tot felul de încurcături. Copiii mei nu erau singurii care trezeau în regină mari doruri. Pe lângă asta, eram atât de sănătoasă și de plină de viață, încât gusturile mele tinerești deveniseră aproape de nesuportat pentru ea. Călăria, pasiunea mea pentru flori, felul meu de a vedea viața și de a vorbi fără perdea, erau noi și incomode. Să nu uităm că, deși aveam 2 copii, eram încă doar o fetișcană. Spre deosebire de Anti, unchiul părea că a înțeles asta ceva mai bine și, deși nu avea copii, cred că a învățat să-mi intuiască nevoile ca unei fiice, cu disciplină, rigurozitate și într-un mediu foarte sever, dar și cu căldură și compătimire uneori. În anii maturității am devenit foarte buni prieteni și, deși părerile noastre mai intrau în conflict uneori, a ajuns să se consulte cu mine pe teme politice, să-mi ceară părerea și să mă includă în cele mai sensibile discuții. Cu timpul, amândoi am înțeles că aveam un scop comun și acela era întotdeauna în legătură cu dezvoltarea și stabilitatea României. Bucureștiul era un oraș vesel, în care se putea petrece foarte bine, mai ales în sezonul balurilor. Deși în afară de clădirile noi, impetuoase, cu o arhitectură superbă, restul orașului era plin de praf și prea puțin ordonat, zgomotos și haotic, avea o frumusețe a lui pe care am cunoscut-o mult mai bine pe măsură ce au trecut anii. Lumea era pestriță și aspectul ei se schimba uluitor de mult pe măsură ce treceai dintr-o zonă într-alta. Pe unele bulevarde, lumea părea a fi bogată, era deosebit de elegantă și se plimba în trăsuri care mai frumoase. Apoi, în alte zone, copiii umblau desculți și sărăcia se citea pe chipul locuitorilor mai vârstnici. Atunci când primeam oaspeți, aveam voie să explorăm orașul. Musafirii aveau nevoie și de altceva, în afară de monotonia palatului. Într-un final, unchiul a selectat câteva saloane din București, unde eu și Dachi aveam voie să socializăm și să dansăm. Atunci când mă vizita, făceam plimbări cu trăsura pe bulevardele populare ale capitalei și participam la unele petreceri. Aveam multe pasiuni comune, eu și Dachi. De exemplu, ne plăcea să explorăm zone mai puțin umblate ale orașului. Pot să spun că, datorită lui Dachi, am reușit să cunosc Bucureștiul îndeaproape în anii tinereții, când nu mi era permis să fac aproape nimic singură. Ea mi împărtășea plăcerea pentru aventură și îi plăcea să vadă ce era dincolo de străzile populare. Adoram locurile pitorești și colțurile ciudate de care alții nici nu s-ar fi apropiat. Ne plimbam cu trăsura trasă de 2 sau 4 cai ungurești, pe tot felul de ulițe și găseam obiecte stranii pe care le cumpăram de la oameni. Când ajungeam cu ele acasă, servitorii strâmbau din nas de fiecare dată. Așa am ajuns să descoperim niște biserici mici, cu arhitectură rară, lângă cimitire atât de vechi. Atunci nu erau automobile. Înaintam încet și greoi înspre sătuțe din jurul Bucureștilor, pe care voiam să le cunoaștem, deși uneori drumurile erau groaznice. Primăvara se transformau în râuri de noroi. Dar nimic din toate astea nu conta. Am învățat de la mama să nu ne fie frică de niciun anotimp și să petrecem cât mai mult timp afară, fără să ne ferim de vânt, ploaie, ninsoare sau noroi. Cu cât erau unele locuri mai mici și mai sărăcăcioase, cu atât ne doream mai mult să le vedem. Acolo zăcea adevărata Românie. Asta nu putea fi ascuns. Întotdeauna m-am simțit mai atrasă de locurile pitorești de la țară, de țărani, de oamenii simpli, al căror suflet era curat.
de locuințele simple, de câmp și de șesuri, de biserici și locuri singuratice, de cei umili, de datini și obiceiuri ale oamenilor autentici, decât de orașul agitat. Simțeam o dorință nestăvilită de a cunoaște toate dedesubturile așezărilor ascunse și de a înțelege oamenii, de a fi primită în mijlocul lor, iar această dorință nu a pălit niciodată, nici măcar în ultimii mei ani de viață. Și nu-mi trebuiau condiții de lux ca să explorez aceste locuri. Dacă m-ar fi lăsat, împreună cu calul meu, aș fi bătut aceste drumuri mereu, dar nu mi era permis întotdeauna să plec călare, pe semne că era prea primejdios. Doamnele din București, care îmi erau mai apropiate, în limitele impuse de unchiul, rareori ne însoțeau în plimbările noastre. Deseori, aceste plimbări se făceau călare și nu erau scurte. Mi-o amintesc pe Elena Odobescu, una dintre puținele doamne care călăreau și se puteau ține după noi. Uneori, ni se trimiteau dinainte lăutari să ne întâmpine la locul de sosire, iar atunci întreaga zi se transforma într-o sărbătoare. Cel mai cunoscut lăutar era Ciolac. Era un adevărat artist pentru care vioara era o extensie a propriului suflet. L-am invitat peste ani la nunțile copiilor mei și la multe alte petreceri. Nando ne însoțea adesea în explorările noastre. Nici el nu cunoștea țara în care fusese adus și îi făcea plăcere să explorăm împreună, deși era temător atunci când ne aventuram prea mult. Ar fi vrut să se bucure mai mult de viață și avea încă acel spirit tineresc, dar gândul îi se întorcea mereu la mustrările pe care le-ar putea primi. Astfel, își înfrâna de mult prea multe ori dorințele. Spiritul acela care încă se zărea în el a fost înăbușit aproape cu totul în vara aceea. Anul 1897 a fost marcat de evenimente dureroase. Eram la București când Nando s-a îmbolnăvit de tifos. A fost o lovitură foarte grea pentru noi toți. O febră oribilă care îi ardea trupul din interior l-a pus la pat brusc. Tifosul nu își alege victimele în funcție de rang. În fața bolii suntem toți egali și la fel de vulnerabili. Era cât pe ce să-l pierdem pe Nando de mai multe ori din cauza unei duble pneumonii, căreia doctorii nu știau să-i facă față pe atunci. L-au ținut în viață cu injecții cu apă sărată în doze mari, tratament care s-a dovedit a fi extrem de chinuitor. Într-o noapte, după o lună în care stătusem lipită de patul lui, încercând să fur câteva ore de somn în odaia mea, am fost chemată de urgență în camera soțului meu. Doctorii Jean Cantacuzino, Buicliu și Kremnitz, care stăteau de obicei în jurul lui, sfătuindu-se, acum erau nemișcați la picioarele patului. Nu mai discutau, nu mai propuneau soluții. Era liniște. Nu îi mai dădeau nicio șansă și urma să ne luăm rămas bun. M-am prăbușit în genunchi lângă patul lui și i-am cuprins mâna care o căuta pe a mea. Nu era soțul pe care l-am visat, dar am învățat să-l cunosc și să-l iubesc și inima mi era zdrobită la gândul că aș putea să-l pierd. Un preot îi citea ultimele rugăciuni în latină. Întreaga scenă era de groază. Au fost chemați și anti și unchiul să ia parte la groaznicul final pe care îl așteptau cei 3 medici și un preot. El încordat. Ea, cu o expresie tragică, convinsă că acestea erau ultimele ore pe care le aștepta în același fel artistic pe care îl afișa întotdeauna. De cealaltă parte, stăteam eu, uimită de această renunțare. Deși eram îndurerată, îmi păstrasem demnitatea și calmul. Mă rugam, îmi puneam nădejdea în tinerețea lui și mă agățam de ultima speranță, îndemnându-l cu gândul să își revină. Anti era inimaginabil de dramatică. În mintea ei se desfășura un scenariu în care Nando ne părăsea, moștenitorul, un băiat de 4 ani, rămâne pe mâna mea, o văduvă neroadă, iar ea ne primește sub aripa ei protectoare pe toți și ne protejează. Scena pe care o aștepta Anti nu avea să devină realitate. La scurt timp, Nando a început să respire normal. Criza trecuse, iar medicii au reluat tratamentul. Cea mai grea parte fusese depășită, dar acesta nu era finalul suferințelor lui Nando. Tifosul lasă cicatrici adânci în trupul oricărui om,
iar Nando nu fusese scutit de ele. În această detestabilă situație, unchiul observa că aveam puterea de a suferi în liniște, că mi mențin calmul și gândesc clar. Atunci am crescut pentru prima dată în ochii lui. Convalescența a durat foarte mult. Într-un final, a putut fi transportat la Sinaia cu trenul, iar de la gară a fost cărat de soldații lui pe targă până la Foișor. Deși a mai stat țintuit la pat câteva săptămâni, s-a considerat că aerul de munte l-a ajutat foarte mult. Nando nu a mai fost niciodată la fel. Era de nerecunoscut, ca și cum s-a pierdut ceva din el odată cu boala. Mai slab decât înainte, mai lipsit de vlagă, temător, cu înfățișarea unui om veșnic bolnav. Mamei nu i s-a dat voie să vină la noi, sub pretextul că familia lui Nando nu putea călători și nu ar fi dat bine la curte dacă numai familia mea ar fi fost prezentă. Dachi era cu noi la București când Nando s-a îmbolnăvit, iar apoi ne-a însoțit la Sinaia, însă trebuia să ne părăsească acum. Urma să participe la jubileul de diamant al bunicii în Anglia, la care trebuia să participăm și noi. Acum, starea de sănătate a lui Nando nu ne mai permitea să facem această călătorie. A urmat un moment neașteptat și tragic. Într-o dimineață ca oricare alta, stătusem de vorbă cu doctorul Kremnitz, cel care se ocupa în permanență de Nando și care era prieten foarte bun de al casei regale. Se comporta ca un părinte cu mine. După câteva glume, mă sfătui să fac o plimbare până când mergea să se odihnească în odaia lui de la etajul al doilea. Când m-am întors, doctorul nu mai răspundea la chemările servitorilor. Au fost chemate ajutoare și l-am găsit îmbrăcat, pe pat, mort. A fost un șoc grozav pentru toată lumea, iar eu nu înțelegeam cum poate un om să ne părăsească atât de brusc, fără niciun semn. Pe lângă marea tristețe, ne-am confruntat și cu transportul foarte dificil al corpului, casa noastră fiind mică, iar el un om înalt și voinic. Totul trebuia să se desfășoare în cea mai mare liniște, noaptea. Nando nu avea voie să afle ce s-a întâmplat, era prea slăbit. Din nou, unchiul a observat că nu mă pierdeam ușor cu firea. Valoarea mea a mai crescut puțin în ochii lui. Acum știa că în situații de criză se putea bizui pe mine. Nu mă consideram o persoană inteligentă în tinerețe. Ba chiar mai mult, spuneam cu glas tare că nu sunt deșteaptă, dacă mă întreba cineva. Însă am știut dintotdeauna că am o putere interioară neatinsă, pe care mă pot baza în ceasuri grele. Îmi amintesc o discuție pe care am avut-o cu doamna Brătianu, femeie căreia îi purtam un respect deosebit. Mă întrebase într-o zi de ce nu fac un anume lucru, iar eu i-am răspuns fără ezitare, pentru că nu sunt deșteaptă. La auzul acestor vorbe, doamna Brătianu s-a răsculat cu autoritate, spunându-mi: "N-ai voie să spui așa ceva. Ești plină de deșteptăciune, dar ești prea leneșă să te slujești de ea. Ia încearcă și vei vedea câte lucruri vei putea face când vei înceta să fii leneșă." Niciodată nu-mi spusese până atunci cineva așa ceva. Eu? Deșteaptă? Era o idee complet nouă, care mi-a dat imboldul să cer mai mult de la mine. În timp, cred că am reușit. Când starea lui Nando s-a mai îmbunătățit, la sfatul medicilor, unchiul Carol a decis că ar fi bine să petrecem iarna în Franța, unde Nando s-ar putea recupera complet. Iarna din România aducea cu sine prea multe pericole în starea lui. Am fost foarte surprinși de propunere, dar și foarte bucuroși. Am plecat așadar la Nisa împreună cu cei 2 copii ai noștri, unde mama ne-a pus la dispoziție castelul Fabron pe care îl deținea acolo, însoțiți de oameni aleși cu grijă de unchiul, a căror datorie era să scrie rapoarte despre activitățile noastre și să-l informeze regulat pe rege. Era prima noastră ieșire în lume, care nu depindea de un eveniment anume. Nisa ne-a îmbătat cu frumusețea ei, cu distracțiile care te tentau la fiecare pas, cu petrecerile încântătoare, carnavalul ei și o bătaie cu flori la care am participat cu o trăsură plină, cu ramuri de portocal și fructe de aur. Copiii aveau voie să se joace afară cât era ziua de lungă și fericirea lor atingea cerul.
Odată cu venirea primăverii, a venit și momentul despărțirii de Nisa cea frumoasă și caldă. În drum spre România, ne-am oprit să o vizităm pe mama lui Nando, care se afla la Florența. Era deja luna mai, iar lalelele, stânjenei, narcisele și trandafirii mă umpleau de emoție. Apoi am vizitat perla Adriaticei, Veneția, care pentru mine a fost un vis. Într-un final, ne-am întors în România, găsindu-l pe unchiul angrenat într-un nou proiect casnic, pe care îl considera a fi datoria lui. Carol împlinise 7 ani. Venise momentul să-i se găsească o guvernantă potrivită vârstei lui. Așadar, cu foarte mare grijă, unchiul cerceta pentru a găsi o doamnă de renume, care trebuia să îl disciplineze și să îl pregătească pentru îndatoririle lui viitoare. Prima condiție era ca guvernanta să fi crescut cel puțin un rege sau o regină. Noi nu aveam asemenea cunoștințe, așadar nu aveam niciun cuvânt de spus. Cea pe care a găsit-o potrivită a fost o prietenă englezoaică de-a familiei Vid, ce o crescuse pe regina Olandei. Știam deja la ce trebuia să mă aștept. Încă un spion avea să intre în casa mea, să-mi noteze fiecare mișcare și să se poarte cu autoritate chiar în căminul meu, știind că este susținut în totalitate de însuși regele României. De dragul lui Ferdinand, care nu se putea opune, am decis să nu mă mai împotrivesc. Însă temerile mi s-au adeverit. Nu doar că intenția era cea pe care o intuisem, dar această guvernantă era o femeie vulgară, care vorbea mitocănește și care nu era deloc șlefuită. Ce putea să ofere această femeie copiilor mei, mai mult decât le puteam oferi noi, mă gândeam. Nando a avut aceeași repulsie față de doamna englezoaică ce ne-a fost trimisă, însă nu a avut curajul să riposteze. Aceea a fost o zi în care am plâns din toată inima și numai bătrâna doamnă Green a fost în stare să mă consoleze. Din acea zi, până a stat Miss V, cum îi spuneam noi în casa noastră, gâlceava și conflictele au fost la ordinea zilei. Nu puteam să mă apropii de Carol, se amesteca în treburile noastre casnice, îmi găsea cusur în orice făceam și transmitea informațiile mincinoase la Peleș, ne certa pe mine și pe Nando, de parcă eram și noi copii, era insolentă și ne dădea ordine. 2 ani a trebuit să o suportăm. Cel mai detestabil episod a avut loc când micul Carol s-a îmbolnăvit și el de tifos. Eram însărcinată cu cel de-al 3-lea copil. Fiind plecată într-o scurtă călătorie cu mama să-mi iau mintea de la zilnicele crize, m-am întors de grabă acasă. Miss V a fost foarte mâhnită să vadă că am venit nechemată. Într-o noapte, când vegheam lângă patul copilului meu, mă întrebă ironică dacă îmi dădeam seama de starea lui, vrând să insinueze că este pe moarte. I-am răspuns iritată, câtă vreme e viață, e și nădejde. Criza lui Carol a trecut chiar în acea noapte, dar recuperarea i-a fost lungă și grea și lui, la fel ca lui Nando. În perioada de convalescență, ori de câte ori îl vegheam, guvernanta era prezentă. Am plâns atât de mult în timpul acelei sarcini, încât am prevestit că acel copil va fi un copil tare trist. Din cauza disperării cauzate de această guvernantă, mama a insistat să merg la Gotha împreună cu Elizabeta, fetița mea, iar unchiul a cedat insistențelor ei. Acolo s-a născut mica mea fetiță, Maria, pe 9 ianuarie în anul 1900. Mă înșelasem amarnic. Maria, căreia îi spuneam Mignon, era cel mai vesel și drăgăstos copil pe care îl văzusem vreodată. Elizabeta se uita solemn la noua surioară, în stilul ei caracteristic, căci era un copil serios, cu o frumusețe clasică, ce avea gesturile unui adult. Când plecasem la Gotha, planul fusese să rămân o scurtă vreme, până după naștere. Din cauza conflictelor cu tiranica guvernantă a lui Carol, am refuzat să mă întorc. Situația depășise orice limită acceptabilă. De acum înainte, eram eu sau guvernanta. Voiam, fără doar și poate, să se înțeleagă că viața în căminul nostru nu mai putea continua astfel. Mama mă susținea în acest demers și îi trimisese multe scrisori regelui, prin care argumenta contra acestei femei, în stilul ei bătăios și autoritar. În urma multor dezbateri și neplăcute discuții, mama a câștigat această luptă
Însă de atunci, relația dintre ea și unchiul s-a rezumat la simple politețuri. În sfârșit mă puteam îndrepta spre casă. M-am dezlipit cu greu de Gotha, locul care încă mai păstra tristețea adâncă a pierderii fratelui meu, Alfred, care murise singur, chiar cu un an în urmă, și unde ne adunaserăm să-l petrecem pe ultimul drum. Însă acum mă îndreptam spre casa mea, o casă care merita mai multă armonie și liniște și în care să ne ducem viața de familie netulburați. Fusese stabilit să mă întâlnesc cu Nando și cu fiul nostru, Carol, la abația, unde veneau cu noua guvernantă, Miss Folliot, o doamnă irlandeză. Nu crescuse niciun monarh și totuși era mult mai plăcută. Alături de ea, viața noastră casnică o luase pe un făgaș normal. Atmosfera devenise mai liniștită, cel puțin în ceea ce îi privea pe copii. Dincolo de toată libertatea cu care am fost învățată în copilărie, trebuie menționat un detaliu important. În familia mea de origine, copiii au fost mereu centrul universului fiecărei mame și așa a fost și pentru mine. Am fost o mamă pătimașă și nu-mi puteam închipui viața fără ei. Toată străduința de o viață avea ca unic țel fericirea copiilor și pregătirea unui viitor frumos pentru ei. Camera în care se jucau copiii mei a fost mereu vioaie și bucuria mea a devenit deplină când această cameră ajunsese să fie plină. Își poate închipui așadar oricine ce durere însemna să fiu înlăturată de lângă copiii mei sau să fie dați în grija cuiva complet nepotrivit. O problemă rezolvată este o luptă încheiată, dar nu și o bătălie câștigată. De fapt, în cazul meu, bătălia nu s-a încheiat nici când. Întoarsă acasă, mi-am reluat activitățile de zi cu zi. Aveam alături doamne de onoare instalate de rege, după placul lui, care jucau același rol ca majoritatea servitorilor noștri. Rolul de a spiona, a judeca și a raporta regelui tot ce se întâmpla în casa noastră și în afara ei. Totuși, în naivitatea mea tipic englezească, nu știam că acești oameni trăiesc cu un singur scop, acela de a crea intrigi și de a profita de pe urma lor. De multe ori mi s-a întâmplat să înfăptuiesc o prietenie, să-mi împărtășesc simțirile, iar apoi să văd că spusele mele ajungeau complet pe dos la vechiul palat, la urechile unchiului, care mă mustra și pedepsea în tot felul de moduri, care mă lăsau din nou singură și îngrozită. Eu și Nando treceam prin aceleași chinuri. Nu ne puteam apăra, nu ne asculta nimeni. Ne încleștam dinții și răbdam, până într-o zi când nu am mai răbdat. Era luna mai, eram însărcinată cu cel de-al 4-lea copil. Se sărbătorea ziua regelui. Femeile însărcinate nu puteau să participe la slujbe religioase în România, așa că nu puteam să particip la slujba oficială de Te Deum. Se stabilise să particip numai la defilare, unde urma să mă întâlnesc cu restul familiei regale. Împreună cu Mignon, care avea 4 ani atunci, am luat o trăsură frumoasă trasă de 4 cai. Stabilisem împreună cu doamna mea de onoare să mă ia de acasă, iar apoi să pornim împreună. Eu și Mignon în prima trăsură, iar ea în a doua. Când apăru, mie mi se aranja rochia în trăsură și eu mă asiguram că Mignon și-a luat poziția. În timp ce se întâmplau acestea, o văzusem pe doamna mea de onoare stând singură în prag și fără să mă gândesc prea mult. Dintr-un impuls, am întrebat-o dacă ar fi vrut să vină cu noi, în loc să meargă singură. Ea a acceptat. Publicul înșirat pe străzi ne-a întâmpinat entuziasmat, cu urale și foarte mult zgomot. Eram atât de încântată de popor și de micuța mea Mignon, încât nu am reușit să văd ce se petrecea pe chipul doamnei mele. O scrisoare neașteptată a venit din partea regelui a doua zi de dimineață. Doamna mea de onoare își dăduse demisia, motivând că s-a simțit umilită și jignită în public din cauza poziției pe care i-am dat-o în trăsură, cu spatele la cai. Regele îi dădea dreptate. Simțeam că intru în pământ de rușine, dar și de supărare. Cum era cu putință ca oamenii să fie atât de sensibili și atât de fățarnici?
Această doamnă care a trăit lângă mine atâția ani de zile, care mă cunoștea îndeaproape și care trebuia să mă povățuiască dacă aș fi făcut ceva greșit, să fie sinceră și deschisă, știa prea bine că nu aș fi putut avea intenția de a o umili și că din pură neștiință am făcut această stupidă greșeală. Atât de mare mi-a fost supărarea, încât întreaga casă s-a întors cu susul în jos. Nando îmi lua partea, era profund atins de nedreptatea care mi se făcea, dar din nou nu avea curajul de a vorbi în favoarea mea. Plângeam și mă miram de felul de a fi al oamenilor și în minte căutam soluții. Nu mă atinsese atât de tare faptul că doamna mea a interpretat astfel gestul meu, căci, după standardele de atunci, poate că nu puteau fi interpretate altfel, ci faptul că oamenii care mă înconjurau făceau tot ce puteau să mă nedreptățească. Că nu mă învăța nimeni și totuși toți se așteptau să fiu învățată. Că nu era nimeni sincer și loial și totuși nu eram în stare să le văd fățărnicia. Că aveam mereu încredere că ceea ce aud era ceea ce gândeau. Foarte mulți ani au trebuit să treacă până să învăț această crudă lecție. Înnecată în lacrimi am strigat: "Trimitem după domnul Sturza." "De ce după Sturza?" mă întrebă Nando. "Pentru că e prim-ministru și unul din acuzatorii de căpetenie," am răspuns eu, indignată. Ajunsesem la capătul răbdării și vorbele pe care le înghițisem atâta timp, acum trebuiau să fie auzite. Nu de rege, nu de regină, ci de un român cu autoritate. Unul dintre aceia pe care unchiul încerca mereu să-i mulțumească, dar nimic nu era niciodată de ajuns. Unul dintre aceia care își doriseră o dinastie, dar acum erau profund nemulțumiți de ea și făceau tot ce puteau să saboteze o neștiutoare prințesă, care se străduia și avea intenții bune, care își dorea pace și relații bune, care era dispusă să învețe, dar căreia cu toții îi puneau piedici. Cât poate să reziste un om unui asemenea tratament? Zăceam în pat, cu părul dezordonat, cu obrajii înflăcărați, cu tâmplele zvâcnind și cu lacrimi în ochi. Dădacele și cameristele, pline de teamă, încercau să mă liniștească. De această dată nimic nu mă mai putea liniști. Sturza nu avea de ales. Trebuia să o audă pe nepoata reginei Victoria și fiica Mariei Alexandrovna, mare ducesa a Rusiei.